Hei, bună dimineața tuturor! Cred că ați avut o săptămână foarte frumoasă în Cartea Romani. Astăzi ne vom uita în Romani, capitolul 7, 8 și 9. În Romani, capitolul 7, Pavel tratează aceeași temă ca și în capitolul 6. Creștinii au murit față de păcat prin unirea lor cu Iisus Hristos. Au fost eliberați, așa că păcatul nu mai are stăpânire asupra lor. Rezultatul acestei morți față de păcat este faptul că noi putem să slujim pe Dumnezeu și să avem ca rod sfințirea. Această idee a victoriei, a eliberării, ce Pavel o susține în Romani, capitolul 7, spune în versetul 6, dar noi am fost eliberați de lege, murind față de ceea ce ne ținea captivi, astfel să putem sluji în noutatea Duhului și nu după vechea literă. Murind față de lege, ea nu mai are stăpânire peste noi și rezultatul este slujirea față de Dumnezeu, ca să aducem roadă lui Dumnezeu. Ce bucurie pentru asta! Scopul capitolului 7 este să explice Romani 6 cu 14, pentru ca păcatul să nu mai domnească asupra voastră, întrucât voi nu sunteți sub lege, ci sub har, eliberarea noastră. De sub stăpânirea păcatului este rezultatul direct al faptului că nu mai suntem sub lege. Ce s-a întâmplat? Că nu mai suntem sub lege. Pavel răspunde în primele 4 versete, prin uniunea noastră cu Hristos. Cred că în mintea lui Pavel sunt două grupuri de oameni aici. Cei ce sunt sub lege, în fire, și cei ce sunt sub har, în Duh. Conform cu Romani 6 și capitolul 7, primele 6 versete, toți creștinii au fost eliberați de sub păcat și au devenit sclavi, slujitori ai neprihănirii, ai dreptății. Păcatul nu va mai stăpâni peste creștini pentru că ei nu sunt sub lege, ci sub har. Creștinii, spune versetul 4, au devenit ai altuia, ai aceluia ce a înviat din morți, ca să aducem rod pentru Dumnezeu. Creștinii sunt vii. Deși au murit față de lege, noi slujim în noutatea Duhului. Și apoi citim Romani 7 cu 14 la 25. Cum putem citi dacă tocmai am vorbit despre liberarea și viața nouă ce Hristos ne-o dă? Și aici spune Pavel, noi suntem vânduți sclavi ai păcatului. O, nenorocitul de mine! Pavel aici are o descriere a lui prezentă, ca și creștin unde se luptă și este înfrânt și nu ajunge la sfințenia la care inima lui vrea să ajungă, să-L slujească în felul acesta pe Dumnezeu. Vorbește la timpul prezent până la sfârșitul capitolului. Firea este controlată de păcat, vândut păcatului. O lege a păcatului în mădularele mele. Această lege îl conduce pe Pavel la un strigăt de disperare. O, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Răspunsul este în versetul 25, dar mai complet în Romani 8, primele 4 versete. Omul în Romani 7 strigă, cine mă va elibera? Creștinul răspunde, legea Duhului vieții în Iisus Hristos te-a eliberat de legea păcatului. Așadar ești în Hristos, nu este nicio condamnare. Romani 8. Tatăl nu îl condamnă pe Fiul, deci nici pe cei ce sunt în Hristos Iisus, nici ei nu sunt condamnați. Ce urmează să spună vine ca un argument logic. Ca și cum spune, pot dovedi ceea ce spun aici. Dacă sunt una cu Hristos, nu putem fi condamnați. Când un trup este într-o apă și capul este la suprafață, piciorul nu se neacă. Nu-l poți înneca. În Hristos are un verdict, nicio condamnare. Nu mai puțină condamnare, nu o stare îmbunătățită în Iisus, ci complet transformat. Un statut schimbat, fără condamnare. Așa ești tu și cu mine. Creștinii sunt împuterniciți să trăiască prin Duhul Sfânt. Asta este responsabilitatea noastră. Să trăim prin Duhul suntem datori, față de El suntem datori și nu față de fire, versetul 12 și 13. Prin Duhul dăm morții faptele firii. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Să nu fim ca cei din Galatia, în capitolul 3 cu versetul 3 din Galateni, Pavel le spune, ați început în Duhul și vreți să sfârșiți în fire. Duhul este gata să ne conducă. Ne atrage, ne guvernează, dacă noi cooperăm cu călăuzirea Lui. El ne conduce în atâtea feluri deosebite. Ne conduce la pocăință. Ne face să strigăm Aba, adică tăticule, ne dă acest privilegiu în Hristos. Dumnezeu ne dă tot ajutorul Lui prin Duhul Sfânt în slăbiciunile noastre. Mijlocește pentru noi când nu știm să ne rugăm. În dragostea lui Dumnezeu, care a făcut atât de mult pentru noi și ne-a dat o victorie deplină. Capitolul 9 răspunde la întrebare, a respins Dumnezeu pe Israel și inima lui Pavel bate pentru Israel. Dacă în primele 8 capitole ne convinge Pavel de nevoia omului, de provizia glorioasă a lui Dumnezeu în Hristos prin Duhul Sfânt, de la capitolul 9 la 11 vorbește despre condiția Israelului. A eșuat Dumnezeu în împlinirea planurilor sale cu privire la Israel? Nu. Și Pavel își imaginează o persoană care spune,
Promisiunea lui Dumnezeu n-a ajuns la Israel. Nu și-a împlinit promisiunea față de el pentru că ei au respins pe Mesia și acum sunt blestemați. Dumnezeu are dreptul să dea milă cui dorește și face aceasta. Dumnezeu nu este nedrept și folosește exemplele lui Avram, lui Isaac, folosește împietrirea inimii lui Faraon. Alegerea lui Dumnezeu, atenție, nu scoate responsabilitatea omului din ecuație. Și Pavel concluzionează în versetul 32 și 33, arătând că motivul pentru care Israel ca națiune a eșuat este pentru că nu au căutat pe Dumnezeu prin credință, ci prin fapte. Dumnezeu să vă binecuvânteze în această săptămână.